Spuneți-mi, dincolo de susținerea care eu cred că există din partea domnului Băsescu pentru Republica Moldova pentru Republica Moldova, este și o susținere pentru Partidul Liberal Democrat? Noi nu am discutat la acest capitol. Eu cred că însăși această colaborare pe care am avut-o în acești ani demonstrează clar o susținere pentru Republica Moldova. Pentru mine acest lucru este important. Și vreau ca să mă înțelegeți. În toată activitatea pe care am avut-o, având la bază dimensiunea partinică, mă refer la colaborarea noastră cu PPE-ul. Exact. Noi nu ne-am propus să avem beneficii pentru partid doar. Sigur, este important la nivel organizațional, la nivel de transfer de experiență, de sprijin și așa mai departe, doar că în rezultatul acestor relații bune pe care le avem noi, inclusiv la nivel personal, le-am concentrat pentru ca Republica Moldova să aibă rezultatul final. Și lucrul ăsta a funcționat și va funcționa pentru perioada de viitor, eu sunt sigur. Acum, ce ține de domnul președinte Băsescu? În primul rând, eu am o atitudine corectă față de oameni. Și este absolut incorect atunci când, în anumită conjunctură politică, ori uiți un om sau mai rău încă încerci să acționezi împotriva lui. Domnul președinte Băsescu a făcut foarte mult pentru țara noastră. Și lucrul ăsta este incontestabil. Bun, nu este un lucru complicat să tai panglică. Da. Este mult mai complicat să gândești un proiect, să muncești foarte mult, să-l formalizezi și să-l implementezi. Ori, dacă este să ne uităm la proiectele pe care le avem la ora actuală în derulare sau unele finalizate cu sprijinul României, atunci la baza tuturor acestor proiecte a fost președintele Băsescu.